Mă auziți? Da, bă. Dar acum. Nu. Ok. Eu am să joc ca un adevărat roleplayer și am Bă! pulmânare. De când e ușa asta aici? Bine, de când e așa? E chiar mai mare. Probabil update. O curva! Acum mă aud mai ok? Nu. Uai cum te auzi cu aia. Bă, dar ce dificultate e? Am înțeles. Intermediate. Hai bă. Hai bă. Ce zici Ianis? Bă, care au furat două lanterne? Stop it. Get some help. Am unul. Ufe, iar te-ai apucat de furat? Bine bă. Am găsit-o, ești proaste, ești proaste. Unde? Ianis nu mai a apăsat bă. În mașină. Hai bun. Băieți, am găsit-o afară. E la noi în după. Eu zic că e cu Iusir în cameră. A, uite pe canapea mare coloană vertebrală. Pă, nu, așa pe canapea. 7 grade, 6 grade. Unde? Hol. Pe hol, aici, sau aici unde sunt eu, 6 grade. 5 grade. A. 11 grade. 14. 12. Cred că acolo 8 pe hol, grade. am dat-o pe hol 8 lui. grade, 10 grade. Ce m-am speriat. Aici, mi-a vorbit și nici nu am întrebat-o. Hai, bun, de ce aici? O deschis ușa! O deschis ușa! După ea! Le-a dat un semn! Vin! Mi-a dat o lacrimă. Bă, dar... Nici n-am întrebat-o și mi-a zis... Nici nu știu ce-o zis, am auzit. S-a dat de gol, proastă. Da, e adevărat, proastă. Cred că zicea atunci secrete și fix atunci am pornit. Ea era ceva în genul, nu mă aude și fix atunci am auzit-o. Fantoma, fotui, mor. Ce ne joia? Fantoma acum, băgă mea și pula iar, am vorbit cum nu trebuie. Robert, uite-ți microfonul tot de gaming. Ce mă? Uite-ți microfonul, uite-l. Mamă! Bă, toate brichetele ați luat, sunteți gay? O curva! Dați una. Până jos. Ufe. Mă joc acum un rank. Dă și mie Bă, bricheta lăsați-mă aia. că-s concentrat. Trebuie să zice I'm old iar. Where are you?